Bună, prieteni! Astăzi joc o nouă partidă în natură la picnic. Am un invitat special pe Dino. Bună, prieteni! Și să începem. Adversarul este cu albul. Am un tapion aici. Eu voi juca cala așa, aici. El joacă pion aici, eu așa. Continui dezvoltarea. Nebun aici. Cal aici. Pion aici. Aici este o greșeală. Am capturat nebunul degeaba. Aici vă captura și calul. Nebun aici. Dam aici. Am tapion aici. Încearcă să vină spre mine. Eu voi face rocada mare. Am tapion înainte. Eu voi captura acest pion. A capturat și el cu turnul. Voi juca pion aici, ca să-i ameninț turnul. Și a retras turnul. Joc pion aici. Să avansez pionii. Bat aici cu nebunul. Joc cal aici. A jucat regina aici ca să-mi amenințe acest pion. Pionul acesta. Și voi juca turn aici, tura de lângă rege, aici. Ca să mi-l apăr. Aici voi bate pionul. A jucat nebun aici să-mi amenințe calul. Îl voi retrage. Acum voi juca pion înainte. A jucat pion în față, n-a vrut să schimbe pionii. Acum îi voi ataca cu calul turnul. Și acum este o situație complicată pentru amândoi, dar se vor găsi și niște soluții. Am jucat pion aici. Se gândește. A decis să mute din tură. A fost o greșeală, dar se mai întâmplă și greșeli. Am capturat tura, mi-a capturat calul și acum voi juca pion înainte. Câteodată o greșeală din aceasta poate costa chiar, poate puteți să riscați să pierdeți partida. După voi juca pion aici să-mi fac găurică. Și voi juca pion aici din nou ca să ameninț. De data asta capturez și eu cu turnul. Mi-a amenințat turnul. Îmi convine să schimb. Pentru că am avantaj. Și acum voi juca dama aici. Pentru a amenința acest pion. Aici mă gândeam să fac un schimb, dacă tot am avantaj. Aici a făcut o gafă și a dat regina degeaba. În acest moment a jucat nebun aici, iar greșeală putea să-mi captureze calul. Aici dau șa. A băgat nebunul. Aici îmi dau regina pe nebun. Îmi dau și pion pe celălalt pion. Și aici sunt câștigat.
ai ceea ce dat partenerul și acum vă mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Urmăriți-l pe Ionuț să aibă cât mai mulți abonați.